O coaliție formată din 11 țări va începe din luna august antrenarea piloților ucraineni pentru a pilota avioane de luptă F-16. Inițial, antrenamentele vor avea loc în Danemarca, apoi în România, unde se va deschide un centru special tot în luna august. Sperăm să vedem rezultatele la începutul anului viitor, a declarat ministrul danez interimar al apărării, Truls Lund Poulsen. Ziua 504 a războiului din Ucraina. Forțele ruse au efectuat o serie de lovituri cu drone Shahed în toată Ucraina pe 11 iulie, probabil ca răspuns demonstrativ la summitul NATO din 2023 de la Vilnius și pentru a amenința acordul cu cereale de la Marea Neagră. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au doborât 26 dintre cele 28 de drone lansate din direcția Krasnodar-Krai. Comandamentul operațional de sud al Ucrainei a raportat că forțele ruse au încercat să lovească terminalul de cereale din regiunea Odessa și că 2 drone au lovit o clădire administrativă dintr-o instalație portuară. Purtătorul de cuvânt al comandamentului operațional de sud al Ucrainei, capitanul de prim rang Natalia Humeniuk, a declarat că forțele ruse au vizat infrastructura portoară pentru a perturba acordul cu cereale la Marea Neagră. Loviturile cu drone ale Rusiei asupra infrastructurii portoare coincid de asemenea cu prima zi a summitului NATO de la Vilnius și sunt probabil menite să descurajeze membrii NATO pentru a oferi mai mult ajutor militar Ucrainei. Rusia ar putea amenința acordul cu cereale de la Marea Neagră pentru a transmite un mesaj intermediarului inițial al acordului, președintele turc Recep Tayyip Erdogan, că recenta sa declarație de sprijin pentru aderarea Ucrainei la NATO și revenirea celor 5 comandanți ucraineni Azovstal pe 7 iunie nu a trecut neobservată și este neapreciată de Kremlin. Germania și Franța s-au angajat să furnizeze Ucrainei mai multe sisteme de arme în prima zi a summitului NATO de la Vilnius, pe data de 11 iulie. Ministrul german al apărării, Boris Pistorius, a declarat că Germania va furniza Ucrainei 2 lansatoare de apărare aeriană Patriot, 40 de vehicule de luptă de infanterie Marder, 25 de tancuri de luptă principale Leopard 1A5 și 5 vehicule blindate de recuperare Bergen-Panzer II. Se pare că Franța va trimite Ucrainei rachete Storm Shadow. Președintele francez Emmanuel Macron a declarat că a decis să trimită Ucrainei arme pentru a permite forțelor ucrainene să efectueze lovituri profunde. Reuters a raportat că o sursă diplomatică franceză a răspuns că Franța va furniza Ucrainei aproximativ 50 de rachete Scalp, asta este denumirea în franceză pentru rachetele Storm Shadow, cu o rază de acțiune de 250 de kilometri. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ministrul ucrainean al apărării, Oleksiy Reznikov, a anunțat pe 11 iunie că 11 state partenere au semnat un memorandum cu privire la condițiile pentru coaliția de a pregăti piloți ucraineni F-16. Din luna august se va deschide în România un hub F-16 pentru instruirea piloților, inclusiv a celor ucraineni. Reznikov a remarcat că programul de antrenament poate include și alte tipuri și alte avioane de luptă și și-a exprimat mulțumirile Danemarcei și țărilor de jos pentru conducerea remarcabilă în acest proces. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe data de 11 iulie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcțiile Melitopol, iar purtătorul de cuvânt al grupului de forțe de est al Ucrainei, colonelul Serhei Cerevati, a declarat că forțele ucrainene continuă operațiunile de contraofensivă în jurul Bahmutului. Imaginile geolocalizate publicate pe 10 iulie indică faptul că forțele ucrainene au avansat la nord-est de Robotine, 15 km sud-vest de Orihiv. Un blogger rus a susținut că forțele ucrainene au stabilit controlul asupra noilor poziții la nord-vest de Klishchiivka, care este la 7 km sud-vest de Bahmut, și au avansat până la 1,5 km lângă Rozdolivka. O rachetă ucraineană în Storm Shadow a ucis comandantul adjunct al Districtului Militar de Sud al Rusiei, generalul locotenent Oleg Tsokov,
la postul de comandă a armatei 58 combinate din Beredianskul ocupat, regiunea Zaporojia. Bloggerii militari ruși și sursele ucrainene au raportat moartea lui Tsokov pe 11 iulie, iar utilizatorii rețelelor sociale au raportat că Tsokov a murit într-o lovitură asupra unui hotel local, conform informațiilor preliminare. Un necunoscut l-a ucis pe 10 iulie pe șeful adjunct pentru mobilizare al orașului Krasnodar Krai, capitanul Stanislav Ritski, iar presa rusă a raportat că o persoană necunoscută l-a împușcat pe Ritski de mai multe ori în Krasnodar și apoi a fugit de la fața locului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.